Bună, sunt Andrei. Bine ați venit pe canalul meu de YouTube. Vorbim despre orice aici momentan. Canalul este nou și suntem liberi să facem orice. Vom vorbi azi despre timpul petrecut pe smartphone-uri. Petrecem foarte mult timp pe aceste dispozitive și, pentru o lungă perioadă, am crezut că scopul era să reducem screen time-ul, dar poate nu e cel mai bun mod de a aborda lucrurile. Și acum, stai puțin să ne gândim. E clar că petrecem extrem de mult timp de pe telefoane. În medie, cam 2 ore jumate pe zi pentru un adult, iar pentru tineri, dublu. Dar ideea nu e neapărat cât stăm pe telefon, ci mai degrabă cum folosim acel timp. Imaginează-ți 2 persoane. Una stă pe telefon 2 ore, dar tot ce face e să scrolleze pe rețele sociale, comparându-se cu alții sau irosind timpul. Cealaltă persoană petrece aceleași 2 ore învățând ceva nou, ascultând un podcast mișto sau vorbind cu prietenii. Cine crezi că profită mai bine de timpul său? Nu zic că trebuie să fim tot timpul productivi. De fapt, fix opusul, sincer. E ok să te relaxezi, să râzi la un video amuzant sau să te joci un pic. Dar poate ar trebui să ne concentrăm mai mult pe modul în care folosim telefonul și nu doar pe cât timp petrecem pe el. Întreabă-te, cum mă simt după ce stau pe telefon? Mă simt mai bine, relaxat, sau mă simt obosit și fără chef? Deci, în loc să ne stresăm doar pe reducerea timpului pe ecran, poate ar trebui să ne concentrăm pe cum să-l folosim mai eficient, să facem ceva care chiar ne ajută. Mersi mult că te-ai uitat la video și dă un like și abonează-te dacă ți-a plăcut. Ne vedem la următorul video. Pa, pa!